Mulți dintre români sunt implicați în relații amoroase la locul de muncă, însă acest lucru nu este aproape niciodată recunoscut. Cele mai multe dintre ele sunt descoperite de colegi din cauza unor semne care, deși se încearcă a fi ascunse, devin la un moment dat evidente. Dar care este explicația psihologilor pentru acest fenomen? În decursul timpului au apărut mai multe studii legate de relațiile amoroase la locul de muncă, iar astăzi psihologii ne explică de ce are loc acest fenomen. Dacă unele dintre ele s-au finalizat legal, o altă categorie este reprezentată de relațiile de tip aventură, în cadrul cărora fie cei doi colegi au întreținut relații sexuale pe termen scurt, fie au avut relații de lungă durată, însă extraconjugale sau pe lângă relațiile pe care le aveau oficial. Acest tip de relație amoroasă se încearcă a fi ascunsă de fiecare partener în parte, tocmai pentru a nu da curs discuțiilor și bârfe între colegi. Cu toate acestea, ele nu pot fi ascunse pentru perioade lungi de timp, căci întotdeauna există persoane sensibile la anumite semne pe care cei doi amorezi le trădează. Un studiu publicat anul trecut de platforma de recrutare eJobs arată că mai mult de 56% dintre români au avut o relație la locul de muncă. Dintre acestea, 45% au fost relații serioase de lungă durată, în timp ce 11% dintre ele au fost doar o aventură. Mai mult, 85% dintre cei care au avut o relație la locul de muncă au ajuns la altar cu colegul sau colega de birou, ponderea fiind mai mare în rândul femeilor, 28%, în timp ce la bărbați aceasta a fost de 20%. Psihoterapeutul clasifică acest tip de relație amoroasă în mai multe categorii, astfel că este vorba fie de avantaje de natură profesională, când unul dintre parteneri dorește să păstreze o funcție sau dorește să avanseze, fie este vorba despre relații în care ambii parteneri doresc să-și îndeplinească niște fantezii erotice cu colegii de care simt o atracție. Dacă sunt descoperite, aceste acțiuni imorale pot ajunge să fie sancționate cu concedierea acel puțin unii dintre angajații implicați într-o astfel de relație. Potrivit specialistului, unul dintre motivele care duc la dezvoltarea acestor tipuri de relații sunt cele legate de timpul petrecut la birou, alături de persoane aranjate care au aceleași interese, cel puțin pe anumite planuri. Deși niciun angajat implicat într-o astfel de aventură nu recunoaște secretele acestor relații tabu, realitatea este din păcate cât se poate de simplă, relatează playtech.ro.